De astăzi puteți verifica toate decontările făcute de Casa de Asigurări de Sănătate în numele dumneavoastră, o măsură valabilă desigur pentru cei care își achită contribuțiile la sănătate. Legea care prevede această facilitate adoptată anul trecut în Parlament are de acum și normele de aplicare. Detaliile vin de la Andreea Popa. Ce trebuie să faci, Andreea? Pentru început, e important de precizat că solicitările pot viza doar anul în curs. Asiguratul trebuie să completeze o cerere tipizată pe care o poate ridica de la sediul Casei de Asigurări sau pe care o poate descărca de pe site-ul acesteia. Cererea completată și semnată se depune la sediu sau se poate trimite prin e-mail. Casa de Asigurări de Sănătate are la dispoziție 45 de zile pentru a transmite informațiile furnizate. Fiecare român care plătește contribuția la asigurări de sănătate are dreptul să acceseze această listă a decontărilor făcute de CNAS. Legea a fost adoptată de Parlament anul trecut în septembrie, însă normele de aplicare au fost finalizate și publicate în monitorul oficial abia acum. Inițiativa care prevede transparentizarea decontărilor îi aparține deputatului USR Tudor Pop.